de vină. Stai cu ochii în telefon. Da. Hai, salut, fraților. Da, de data asta nu sunt pe motocicletă, ci din mașină. Din una din puține dăți când iarăși mă avânt în traficul din București, din care fac parte și de care sunt vinovat. Dar care-i treaba și de ce vreau să vorbesc cu voi azi? Mi-a atras atenția o propunere de lege apărută în presa de astăzi, prin care erau dezbătute 3 puncte foarte interesante despre trotinete și despre cine poate să meargă pe trotinete, care vor fi reglementările, cine se va putea plimba pe trotinete și ce condiții vor trebui aceștia să îndeplinească pentru a putea să se plimbe nestingheriți. Una din cerințe a fost aceea că vârsta minimă pentru a putea merge pe o trotinetă electrică se va modifica de la 14 ani, așa cum este la ora actuală, până la vârsta de 16 ani. Scrieți-mi în comentarii ce credeți voi, dacă este un lucru bun, această modificare, și vă voi spune și eu părerea mea. Din păcate, în articolul pe care l-am citit nu era detaliat foarte mult explicația pentru această schimbare de vârstă, ce condiții îndeplinește un copil de 14 ani sau un tânăr de 14 ani față de unul de 16 ani, sau care sunt motivele care au dus la schimbarea asta sau modificarea asta. Ceea ce mă îngrijorează pe mine totuși este altceva, și anume am văzut foarte mulți copii care se plimbă pe trotinete, chiar și pe șosea, și când mă refer la copii, nu spun despre cei de 14 ani sau 16 ani, așa cum este în acel articol, și mă refer la copii 7 ani, 8 ani, 9 ani, ceea ce nu mi se pare în regulă. Aici, după părerea mea, ar trebui cumva lucrat legislativ în așa fel încât poate ca părinții să fie puțin trași la răspundere pentru acești copii, deoarece este periculos. Un copil de 7-8 ani nu are ce căuta cu niciun fel de vehicul printre mașini, asta e clar. Lăsați-mi în comentarii ce părere aveți și voi despre vârsta minimă și cum motivați voi sau de ce credeți voi că s-a modificat această vârstă. Un al doilea punct prezent în acel articol și în același timp o obligație pe care cei care vor să conducă trotinete o vor avea este să răspundă la un chestionar alcătuit din 5 întrebări de legislație rutieră. Nu spune acel articol unde vor fi aceste întrebări, dacă va trebui cumva să dai un test, cum dai atunci când, nu știu, când vrei să-ți iei permis pentru scooter sau pentru motocicletă, sau dacă, nu știu, pur și simplu, habar n-am, nu știu, nu spunea pur și simplu. La fel, sunt tare curios cum vor dori să implementeze acest proiect de lege, adică ce se va întâmpla cu acele întrebări. Dacă puteți, lăsați-mi și părerea voastră în comentarii, pentru că sunt curios dacă ați auzit și voi mai multe despre acest lucru și ce părere aveți. În continuare susțin că orice om care circulă pe carosabil cu orice fel de vehicul trebuie să știe un minim de legislație rutieră. Măcar lucrurile mai importante, așa că te țin oarecum în siguranță. Și un al treilea punct, și după părerea mea cel mai important dintre toate, era acela că în viitor toate trotinetele electrice sau toți cei care vor dori să meargă pe trotinete electrice vor trebui să aibă asigurare obligatorie, deci un fel de RCA, să-i spun așa, dar pentru trotinete. Dintre toate punctele prezentate în acest proiect de lege, acesta mi se pare pe departe cel mai important și cel mai bun, cel puțin din perspectiva mea, deoarece întotdeauna m-am întrebat, ce se întâmplă dacă, Doamne ferește, nu știu, se întâmplă ceva, se dezechilibrează un trotinetist în trafic și îmi lovește mașina. Ce fac? Fug de el, fuge de mine? Cum? La ora actuală cred că singura soluție este practic ori o înțelegere amiabilă prin care el îmi plătește daunele, sau
să apelez la poliție, să-l dau în judecată, probabil, și să-mi recuperez de acolo daunele, ceea ce vă imaginați ce înseamnă ca proces. Este o nenorocire, n-aș vrea să trec prin treaba asta. Iar în același timp m-am gândit și pe partea ailaltă. Păi, dacă într-o zi, nu știu, poate vreau eu să merg cu trotineta, da? Și mă dezechilibrez, fac o greșeală și dau într-un Lamborghini, într-un Ferrari, într-un Mercedes scump sau în ceva, nu știu, într-o mașină scumpă în principiu, ce naiba fac? Că fără o asigurare vând apartamentul ca să-i plătesc la dauna, vorba vine. Dar vă dați seama că sunt mulți bani la mijloc și n-ar fi o experiență prea plăcută să trebuiască să dau câteva zeci de mii de euro pentru reparația unei mașini datorită unei greșeli, pentru că până în alta cu toții greșim, cu toții facem greșeli și asta e adevărul. Bine, nu ca taximetristul ăsta care merge ca nebun în mașina de tramvai. În fine, de ale traficului. Și da, părerea mea este că e cel mai bun lucru la care s-au gândit, ba mai mult, cel puțin până vor exista piste de bicicletă și sper să existe într-un viitor și în București, mai peste tot. Părerea mea este că orice vehicul care circulă pe carosabil ar trebui să aibă o asigurare valabilă, să răspundere civilă sau cum se numește. Pentru că, precum v-am spus, e foarte scump. Deci dacă lovești din greșeală o mașină scumpă, ai încurcat-o, ți-ai distrus toate planurile, financiar vorbind. Așa că și despre acest subiect vă rog să-mi lăsați în comentarii părerea voastră. Ce credeți? Este normal sau este un lucru bun să existe asigurări de răspundere civilă și pentru trotinete? Ar fi bine să existe pentru orice vehicul care circulă pe carosabil sau pur și simplu, spuneți-mi și mie părerea voastră. Sau ar fi mai bine, nu știu, poate să nu existe deloc, ca și acum. Dar în același timp vă rog să vă gândiți și ce ați face dacă, nu știu, ați avea un accident și ați lovi o mașină mai scumpă cu bicicleta, cu trotineta și așa mai departe. Ar fi ok să trebuiască să suportați din buzunar toate cheltuielile sau, nu știu, poate mai bine să aveți o asigurare, nu spun una la același preț precum cele auto, pentru că ar fi exagerat, dar mă gândesc la o asigurare care, nu știu, să vă poată acoperi spatele în caz că aveți vreo neplăcere în trafic, pentru că se întâmplă până una alta, asta e. Eu personal vă spun sincer că din toate lucrurile la mașină, întotdeauna, și nu numai la mașină, și la motocicletă, bineînțeles, întotdeauna verific de mai multe ori anual, pentru că uit data la care a fost făcută, să am asigurarea făcută din toate lucrurile. ITP, și ITP-ul e foarte important, bineînțeles, dar asigurarea e singurul lucru care chiar mă râcăie așa un pic și mă face să fiu foarte atent, pentru că știu că dacă o comit în trafic, Doamne ferește, și n-am asigurare, îmi strică toate planurile. Boss, pe noi suntem fraieri și stăm aici. Bagă-te ca la tine, la Cluj. Nu-ți trag eu una într-o parte așa să țin doi ușa. Bagă-te tu cu mine. Da, am și eu zăpăcirile mele, uneori când sunt cu mașina. Când întâlnesc ghiulbani ăștia, le mai înfund ușile. Da, greu cu băgăcioși ăștia în trafic. Ăștia civilizați cu semnalizare, precum e asta cu Skoda, îi las frate, adică pana mea, are nevoie omul să facă stânga, habar n-am, la următoarea intersecție, bagă-te oricum. Ce-mi pasă că sunt aici sau la 10 metri mai în față, nu? În același timp, vă rog să-mi lăsați în comentarii dacă credeți că e o idee bună ca atunci când mai apar tot felul de articole care ne pot impacta pe noi, cei care suntem participanți la trafic, indiferent de vehiculul pe care îl folosim, să mai fac diverse vloguri, indiferent că este din mașină, din motocicletă. Ce-i drept, de acum încolo, în funcție de cum e vremea, o să mai încerc să mai postez de pe motocicletă, dar nu pot să promit că toată iarna voi reuși să fac treaba asta.
Mi-ar plăcea, ce-i drept, să existe o soluție, dar dacă va scădea temperatura sub 10 grade, sub 5 grade, nu știu, va fi din ce în ce mai greu să mor pe motocicletă, dar nu vreau să pierd acest contact cu voi, nu vreau să treacă foarte mult timp până voi posta din nou. Deci, precum v-am rugat, dacă puteți, lăsați-mi un comentariu și spuneți-mi dacă este o idee bună ca atunci când mai apar tot felul de subiecte interesante să mai fac câte un vlog sau să mai inițiez câte o discuție precum aceasta, indiferent de unde o fac. Fie că e vorba de motocicletă, de mașină, de bicicletă și așa mai departe. Cum vin băgăcioșii, bineînțeles că aia blochează toată intersecția, pentru că ei sunt băgăcioși. Am frânat cu ochii în oglinda din spate. Dacă era aproape de aceea din spate, roșu scria pe mine. Aud un motor, dar eu în fara lui. Ai adus? Da, ia uite ce era să dai. N-am mai zis nimic. Încep să-i tremure spatele un pic. Mi-e teamă să mă bag așa printre mașini cu viteză, că nu știi niciodată. Adică să fim serioși și acum, adică eu l-auzeam pe el din spate, dar nu puteam să stau cu ochii în oglinda din dreapta într-una ca să văd ce face el. Adică trebuie să fiu atent în față la trafic, să nu intru în din față. Sunt condiții de trafic destul de aglomerat. Dacă faci treburi de-astea cu motorul și te bagi printre mașini când acestea se mișcă și o mai faci și cu viteză, fratele, să o asumi în întregime. Eu am cele mai bune intenții, dar dacă tu nu ții la viața ta, n-am cum să țin eu la ea mai mult ca tine. Și pe ăla că se analizează săracul de 5 minute, ce-o fi mă atât de greu să-i lași lui acolo 5 metri în fața ta? Nu e ca și cum ai putea să te duci mai în față, e mai e și începător săracul sau săracă, nu-mi dau seama dacă vrea să-l fac. A renunțat. Acum e ocupat cu WhatsApp. Scrollează acolo chestii. Mă țin nebunii cu telefoanele astea în trafic. Nu vă înțeleg, pe bun. Nu aveți atâta timp la birou, acasă sau whatever, unde vă mai duceți, la bar, la... Eu nu pot, vă spun sincer. Când merg cu mașina, am totul conectat la intercomul de la mașină și dacă nu aveam la mașină hands-free, probabil că oricum nu puteam să vorbesc la telefon, adică sau să scriu mesaje, să stau cu ochii în telefon, simt că mi se face rău, pur și simplu, mă cuprinde o panică de asta, să știu că totul se mișcă în jurul meu și eu stau cu ochii în telefon. E dubios, da? Bine, poate și eu mai dubios de fapt. Și la fel, sincer, eu nu înțeleg, de asta nu pot să o concep. Văd foarte des, în special când sunt cu motocicleta, oameni care au mașini noi, băi, noi nouțe și stau cu telefonul la ureche. Vă spun, adică probabil și voi știți chestia asta, cei care aveți mașini oarecum de generații mai noi, cei care nu știți vă spun eu acum, bă nene, în momentul în care îți setezi telefonul, îi faci pairing cu mașina, tu nici nu mai trebuie să faci ceva. Deci în momentul în care ai intrat în mașină, telefonul se sincronizează cu mașina automat și dacă te sună cineva, pur și simplu răspunzi din intercomul mașinii. Nici nu știu cum se numește mașină, hands-free-ul ăsta,
corporat, are o denumire, dar îmi scapă acum. La fel, dacă vrei să suni pe cineva, poți să faci chiar din voice command sau poți din comenzile de pe volan să selectezi în agenda numărul acelei persoane și să o suni. Nu înțeleg. Deci să văd mașini din 2022-2023 de toată frumusețea cu oameni care stau cu telefonul la ureche. Pentru mine, eu când văd treaba asta, îmi dau seama că acea persoană are o putere de gândire foarte redusă. Adică e un pic redus mental, cum s-ar spune. N-ai cum să ai atâta tehnologie la dispoziție în ziua de azi și să stai cu telefonul la ureche. Se pare că ești prost cu semnalizare, cum s-ar spune. Adică nu numai că ești prost, ci prin faptul că stai cu telefonul ăla la ureche, le arăți și celorlalți din jurul tău că ești prost. Nu vă spun aici, în momentul în care se șterg benzile astea de pe jos, vai de capul meu cât stres și câtă frustrare este pe oamenii care nu știu că banda aia se face în două. Că ei au impresia că dacă vii de pe partea dreaptă de acolo cum am venit eu, le tai fața și de fapt tu nu le tai fața, tu pur și simplu mergi pe banda ta. De-aia în genul ăsta de intersecții am făcut la un moment dat și niște demersuri de-astea la primăria sectorului 2, pentru că nu se mai vedeau benzile aici deloc și într-o seară era să intre o tipă în mine și pe urmă urla la mine, îmi dădea flash-uri și urla că de ce i-am tăiat fața. Nu, fata mea, nu ți-am tăiat eu fața. Așa-s benzile, dar nu, într-un fel, știi, nu puteam nici să mă iau de ea, pentru că o înțelegeam, nu prea se mai vedeau benzile alea. Eu știam că acolo-s benzii, ea săraca n-avea cum să știe că nu se vedeau. Da, în fine, asta e foarte important. Cred că v-am spus la un moment dat și pentru un episod făcut de pe motociclete. E super important ca primăriile să se ocupe de trasarea benzilor. Deci ajută enorm de mult la fluidizarea traficului. Uitați-vă și voi, aici de-abia se mai văd. Deci uitați-vă, aici e fix aceeași situație. Vezi, aici banda mea face dreapta, dar de-abia se văd. Dacă e puțină ploaie pe jos sau cea, nu se mai vede nimic, vă spun din experiență. Eu știu că-s benzile aici, dar un om care, nu știu, poate vine din afara Bucureștiului, n-are de unde să știe. Deci pur și simplu n-are de unde să știe. Și te trezești în situații de-astea de conflict, în care practic aveți într-un fel amândoi dreptate. Tu ai dreptate că, da, tu te-ai încadrat corect pe bandă, deși de-abia se mai vede banda, și ăla are într-un fel dreptate, cel puțin moral, nu din punct de vedere legal, că săracul n-a văzut benzile, că nu se văd. Asta e. Oricum, mi se pare ciudat cum la o intersecție înainte erau trasate, iar la intersecția asta nu mai erau trasate. O să fac stânga pe Vatra Luminoasă, că mă apropii și de Căsică. Și cu ocazia asta vă rog să nu uitați ceea ce v-am spus mai devreme, respectiv dacă considerați că o idee bună să mai facem astfel de vloguri ca să mai discutăm și noi, lăsați-mi în comentarii și spuneți-mi dacă nu și nu vă plac, asta e.